În urma întâlnirii de ieri, 7 noiembrie, de la Washington, dintre Viktor Orban și Donald Trump, Ungaria va primi scutire totală pentru gazele rusești, pentru tranzitul de gaze rusești de pe liniile Drujba, din Ucraina. Pe acolo vin gazele spre Ungaria, dinspre Ucraina, linia Drujba rusească, și Turkstream din Turcia, adică tot gaze rusești, dar prin Turcia. Această mutare a lui Donald Trump îl favorizează pe Viktor Orban în alegerile prezidențiale, care vor avea loc foarte, foarte curând. Nu vreau să spun că Viktor Orban va lua cu siguranță un nou mandat, dar dacă lucrurile continuă așa și Uniunea Europeană nu va avea o atitudine, iar Ungaria și Statele Unite ale Americii vor face jocuri în Europa pe deasupra Uniunii Europene, înseamnă că Uniunea Europeană nu mai este bună la nimic. La nimic în politica externă, pentru că în politica externă, sigur că da, sunt bune fondurile europene, să facă o grămadă de infrastructuri, vor fi și bani foarte mulți pentru cumpărarea de armament, inclusiv din Statele Unite ale Americii, care este beneficiarul acestui război din Ucraina în acest moment, pentru că ei nu mai plătesc niciun ban, niciun ajutor pentru ucraineni, de când Donald Trump este la Casa Albă, 0 lei a plătit au plătit Statele Unite ale Americii pentru războiul din Ucraina, dar în schimb ei exportă foarte mult armament, vând foarte mult armament Ucrainei și Uniunii Europene, cu bani europeni, bineînțeles, pentru că armamentul din Ucraina este achiziționat de către Uniunea Europeană, pentru că, așa cum bine știm, Ucraina nu are de unde să achite acele facturi foarte, foarte mari de miliarde și miliarde de euro, decât dacă, bineînțeles, la un moment dat se vor folosi și fondurile rusești blocate în băncile europene și din Statele Unite ale Americii. Așa că nu știu cum o să joace Uniunea Europeană această piesă de teatru care ne-a fost furnizată de către Viktor Orban și Donald Trump, dar se pare că Viktor Orban a primit scutire totală. Scutire totală care ce înseamnă? La un moment dat Slovacia, Cehia, Austria, de ce nu chiar Polonia sau România, vor cere de la Donald Trump aceeași scutire totală și atunci toate sancțiunile americane, așa zisele sancțiuni ale lui Krasnov Trump, vor fi un mare bullshit. Pentru că excepția care s-a stabilit ieri poate să întărească mâine regula, adică să nu mai existe nicio sancțiune împotriva petrolului și gazelor rusești din partea Statelor Unite ale Americii. Dar aici contează foarte, foarte mult cum va juca, așa cum vă spuneam, Europa această carte, dacă va reuși să blocheze sau dacă vor sta Ursula von der Leyen și Rui Costa, sau cum îl cheamă pe președintele Consiliului Europei, ca doi tântălăi care au stat ca până acum. Deci hai să recunoaștem lucrul ăsta. Uniunea Europeană nu are o conducere foarte, foarte puternică în acest moment. Decât lor le place să intre în poză. Și Ursulei și Roberta Metsola, da, am văzut, a ajuns la Chișinău, a făcut poze frumoase cu Maia Sandu, dar conducerea Uniunii Europene și a Europei într-un război de agresiune a Rusiei, pentru că în asta ne aflăm acum, nu se rezumă la poze, la fandosel, ci la atitudini dure atunci când este momentul. Iar acum ar fi momentul. Vom vedea ce se va întâmpla.